O să facem o chestie foarte directă. O să vi prezint pe Nir și pe Ioana de la McCann și respectiv MRM, care o să vă povestească despre o campanie pe care sigur, sigur o cunoașteți. Salut! Mă auziți? Hello? No? Hello? Ajutor? Ah, ok. Da, mă rog, ziceam că facem o prezentare informală. Eu sunt Ioana, Group Creative Director la McCann. Mă ocup de contul Coca-Cola și o să vorbim despre Coca-Cola mai mult în seara asta. O să vorbim în engleză, so I'll switch to English now. And this is Nir. Hi guys. Should we go on stage? Yeah. I think, yeah. No. Classical. They passed this much, you should at least go on stage. So, we're going to talk today a bit about... Ah, okay, that's what I was looking for. Auz? Apăs pe next, nu? So, today we're going to talk a bit about the technologies of stories, which is basically how we see the future of storytelling in the next years, and actually starting this year as well. And luckily, we're going to focus on some of the campaigns for Coca-Cola, some of the campaigns that we've done, and Nir will walk you through them, and some of the campaigns that they've been able to do for the past many, many years, and why they've managed to become icon of storytelling in the last years. So we're going to kick it off with, this doesn't work. It doesn't work. Mm-hmm. So, how are you, Nir? Yeah, you can see the first example that we bought is how a story has been told without technology, without working technology. This is our first example. Yeah. Good. Okay, so just press next. So basically, these days, no one cares about your story, which is kind of a weird thing to say. I'm a copywriter, so this is something that is usually copywriters don't say this, but you know, one of the things that is happening these days is that we're so super connected, where, you know, everything is mobile, we've become quite of autistic when it comes to brand storytelling. We don't care about what brands have to say unless it's something that empowers us to, I don't know, to do something that specific day. So next. The problem with the fact that no one cares about stories these days is that in the last years, we've seen technology and stories as two separate things. And we actually believe that this is wrong. And basically, that's why we're both on stage. Somehow, Nir here is a technology poet, if you want, and I'm the storyteller geek something. So we believe that the two shouldn't be in conflict. They should work together starting today and from now on. Next. So we try to look at the backbone of stories and technologies and why do we think that they should go hand in hand. And we try to look at what actually they have in common. Perfect. So what do stories and technology have in common? Why do we think they work together and they should work together? And it's basically, they're both rooted in reality. And this is something that is very well rooted within their DNA. If you think of stories, stories are anchored in basic human insights, in basic, I don't know, human stories. And when you think of technology, it's the same. Technology is based on human needs. Technology exists to empower people. So in a sense, this is one of the main things that they have in common. Reality is something that they're both grounded in. And then the other thing that is in their DNA is imagination. Again, stories, of course, are all rooted in imagination. They're all about happy endings. They're all about, I don't know, stories that we want to believe in. And then technology, again, is based in imagination, because without imagination, technology wouldn't make, in a sense, tomorrow possible. So it basically takes what we want to do next, and technology transforms it. So how did, as I said at the beginning, we're going to focus on the Coca-Cola brand, which is one of the most iconic storytellers in the world. And luckily, we're working for this brand.
And they've been able to tell stories differently for 127 years. So if you want to look at, you know, how did they manage to do it and how do we see storytelling moving forward, is a good example to look back and to look in the present to anticipate what's going to be in the next years. So I think, in a sense, they managed to master the science of stories. And what is quite interesting about it is that even if they've communicated for so many years, they managed to put technology behind each story even before technology was something that we were focusing on. And I'm going to debate a bit on that. This is one of the most iconic stories that they had. It's the Hilltop commercial. It's probably all of you know it, so I'm not going to go through it. But what maybe few of you know is that the campaign was started from a song. So first they devised a song, and there was a collective work between different artists, and then they devised the commercial. So this was a different way of looking, even in 71, towards how do you do advertising. So they, you know, it was the song behind the story, it was the song before the story. And then, you know, we fast forward a bit and we look at one of the most iconic commercials that they have in a Super Bowl, I don't remember where exactly, 2006 or something. And even then, when technology wasn't so big, such a big part of our lives, they used a video game, which was Grand Theft Auto, to tell a story. They're the same story, a happiness story. So they basically use technology to tell the same thing. And then, again, one of the most iconic things that you all know, it's the Happiness Factory. And even if it's a new campaign, and it's probably you all know it, and you know it's very vivid in your mind, it's been done many years ago. And what was amazing about it is the process of visual effects that were behind the stories. They've been working for almost a year on the story behind and crafting the story behind, because that was another, and it still is, a very important thing of the Coca-Cola campaigns. And then another thing that is happening these days when it comes to Coca-Cola is that now that technology is such a big part of our lives, and this is something that we all care about, they managed to twist it around. So these days, they put a story behind each technology. So these days, they managed to build technology in order to empower people and to make those stories come to life. And now I'm going to walk you through two global campaigns that you probably all know, and then I'm going to give the stage to Nir to tell you some of the amazing things that we've done for Coke locally. So the first one is Choc Choc. I'm going to show you the case in a pretty soon. It's a campaign done in Singapore by Coca-Cola, and it's basically what they managed to do is to reinvent the social behavior using technology. It's a great example of how they turn it around. Oh, hello, is this thing on? In Hong Kong, Coca-Cola was launching a regional TV scene, and our task was to stay true to the film whilst getting every teen in town to see it and buzz about it. How could we get this one spot to excite them on a whole new level? Like this. Meaning rapid motion is the latest slang word used by Hong Kong teens. We created an iPhone app where teens could catch the tumbling bottle caps from the TVC to win instant prizes. Step 1, download the app. Step 2, wait for the TVC to air at 10 p.m. each night. Step 3, chop or swing your phone to catch instant prizes straight on the screen. Every chop could instantly win you discounts, mobile games and other exclusive virtual collectibles. We turned an otherwise traditional TV ad into Hong Kong's and Coca-Cola's first ever interactive TV gaming promotion. Through our iPhone app, we pushed the idea further into a truly integrated campaign that rejuvenated every traditional medium with a fresh new touch. We also ran our ads in cinemas and outdoor spaces, and even posted it on YouTube so that teens could play it again and again whenever they wanted, giving our idea a formidable viral dimension. Results.
After just one day, the app hit the number one download spot on the local app store. And after 1 month, it had already been downloaded over 380,000 times. Never before had a branded promotional app gained such a high ranking. And the ad's viewing figures were even more astounding. To date, it has been watched fanatically over 9 million times on TV, YouTube, and Weibo. That's 1.28 times for every man, woman, child, and teen in Hong Kong. We've created the most successful Hong Kong Coke promotion and TVC in 35 years, opening happiness to new heights. Talk. So yeah, so that's one of the first examples of how they managed to take a social behavior that was basically an offline thing. They've put it in a mobile app, and then they took it again out in offline. So it was a closed circuit for Coke. And then another campaign that is, again, they took a social tension and they managed to solve it through technology. And it's a campaign that was very much awarded this year in Cannes, when they devised a vending machine to bring two cultures that were so divided in the last years together. Dacă poți să dai doi. The relationship between India and Pakistan is one that has seen a lot of lows. It's stressful, it's tense, it seems it's not improving and it's getting worse. It's only been 60 years that we have been apart. Before that, we were living harmoniously together. I think all the strife would go away if you took away the barbed wires in the middle of the two countries. It saddens me that we have this neighbor that we can't even go visit. They have this perception which they've been drained in the head that that's the bad guy. But when they actually meet them, they realize, you know what, just like me. Mainly because there's no communication. They're near us, but we have no access to them. And it's sad, because together I think we would do wonders. Where young people can exchange ideas, thoughts, gestures, and take away that communication gap that exists. If I have any opportunity to go to India, I'll surely go there. The whole idea of actually touching hands, it's like communicating with each other without words, and that action speaks louder than anything else. This is what we are supposed to do, right? We are going to take minor steps so that we are going to solve bigger issues. It is more about, you know, how similar we are as opposed to how different we are. Togetherness. Humanity, this is what we want. More and more exchange. Okay, now we move to what we've been able to do here locally. So, Nir, you want to take it over? Yeah, I will, even though I enjoyed it here. So, hi, ladies and some gentlemen. Arrived here. I will go through three pieces that we made this year for Coke under this theme of how do you do the storytelling and using technology, or how you use technology and take the story behind the technology. And we'll show the case studies so you actually will see the campaign. So the first one
is our live tweets TVC campaign we made for Coke this March, and it's a really, I really like this because I'm a digital person. I come from technology. I know all the porn websites by heart, and this is what I do. But these days, it's not confined to digital advertising. To be a digital person, you're not confined to a web banner, or to a Google AdWords, or to do a microsite, and so on. You need to have the tools to know how to do communication in all things. And in this brief that we got, it was for making Romanians eat together. As a family, have family dinners, have just to eat together. And we got a TV that was filmed somewhere in the world. And the brief said, you need to create conversation on it. And as Ioana said at the first slide, no one cares about our story. Maybe in this room, some of us likes advertising, but we're not like human beings, normal human beings. Most of the people just like wait for it to end. So how do you create a conversation on even a TVC that you didn't even film? And we used technology for it. And we used the trend of real-time talking and the fact that people are always in front of the TV with not this device, but the mobile device, and they're sitting and they're doing this multitasking thing. And we said, how about create a fresh digital content on every spot when it's on? And we'll show you the video so you will see what we've done. Should I press something or it's... Pentru prima dată când un advertiser ne cerea să venim cu o inserție live pe o reclamă, un lucru destul challenging, aș zice, dar care ne-a ieșit. Scriem și o bucățică de cod, un script care să urmărească feed-ul lor, să-l sincronizeze cu ce aveam noi, cu baza de date. Cele mai frumoase obiceiuri este pe cale de dispariție. 6 din 10 mese nu se mai au în familie, ci pe canapea în fața televizorului. Pentru a-i face pe oameni să redescopere bucuria meselor luate alături de cei dragi, o caravană se va plimba prin 7 orașe până pe 25 aprilie. Iubesc să gătesc pentru oamenii care vizitează restaurantul, dar nimic nu se compară ca și atunci când pregătesc mâncare pentru prieteni și familia mea. Hai să mâncăm împreună! Address the. By the way, we started eating together now. Like, yeah. You Romanians are good. You see, so it worked. I won't talk about the insight or the people eating together. But in terms of technology, here is something that I don't know why other ad agencies or TV station didn't thought about it, because it's pretty simple. It just needed a cooperation. This one we did with Pro TV. And a guy sitting in the transmission room gathering tweets and using their own graphic system, which is available for sports games and so on, this flash layer or visual layer on top of it. And we used it to create this interaction, a new way of interaction, and create every time that the spot was on a bit of a different content, local content, people talking on top of the TVC. So this is one example.
Another one is like the other way around. I just said in the beginning that digital people are not confined to doing web banners and so on. But if you're doing web banners, you can make it much more than this click on me thing that, or try to get people some attention or give your message. And you could create a full integrated campaign by starting from a banner, starting from an online banner. We did a bit of a promo here in Webstock with the big machine over there with Adi Despot, the musician, asks you to call him. And this is exactly what we did on web banners everywhere. Online, we put this musician that you know more than me standing there and telling you to call him to do something special together. And once you call him, it recognizes your specific call and he answers you and it tells you, let's do a duet together. And from that on, we collected all the things and we created a full integrated campaign starting from this regular ancient real estate of an online banner. So let's take the movie. Am zis că este cea mai crazy idee. Alo? Salut, sunt Adrian Despot. Într-un banner. Hai să cântăm împreună cea mai bună piesă din lume. Lăsa-mă. Praf de stele. Eu o să cânt de aici din banner și tu o cânti la telefon. Dau eu. Și încep. 1, 2, 3. Oare mai știi cum a fost primul început, primul vis pierdut? Spune-mi, știi de n-am rămas până pe scena Coca-Cola, iar cei de la Coca-Cola au avut o idee cu totul inedită. M-au pus pe mine, pe internet, într-un banner, cântând la o chitară. Iar voi puteați să sunați la un număr de telefon de acasă, să cântați la telefon împreună cu mine. Cele mai bune voci se vor auzi în această seară, pe scenă, alături de noi și alături de voi. Chiar această senzație n-am avut-o. În momentul în care au intrat și cele multe, multe, multe voci, a fost un moment așa de wow! Alright, so that was another example of how we can do interaction and then really create content out of it. And the last one that we will show today is something that is just ended, I think, right now. Coca-Cola this year is talking about how happiness is movement, and movement is happiness, and they try to make people move more. And they showed in a lot of TV commercial and so on about how when you're just having fun and making the things that you like taking the dog out or dancing or going to a club or going to a stand-up club and so on, you burn calories without even noticing. So just be active, move, do the things that you love. And we were thinking, how can we draft technology in order to tell this story? So we found, Johanna and I found this technology from the Israeli Defense Forces,
which is used for something that is a bit different than campaigning, that can really track the number of people in a specific area and track their movement. And we programmed an algorithm that really, without them putting any wristbands or preparing themselves, or just by being there, we know how much calories is being burned right now in this room, or in a club, or in a stand-up comedy club. We're still working on a nice case study with all the superlative for ourselves, but so far we have filmed one event, and we brought him from Best Fest on how we measure the calories of everyone participating in Best Fest using this technology. Let's see it. Thank you. And no, we didn't say that. There's another two slides, just as a wrap up. Well, basically, it's what we've been saying for the last minutes, is that you stopped our presentation. Is that, well, you need to put technology behind each story, wherever that is. It's okay, I'm just going to talk. And you need to put a story behind each technology. They shouldn't be fought separately, and they always need to work together in a sense. So basically, that's it. Thank you. Thanks, guys. Thank you very much, Ioana and Nir, for bringing happiness and happy calories in here. Hey. Questions? Okay, you show one. Yeah. It's working. Hi. My question is related to who had the idea with the last of the ads about combining this health thing, which we know Coca-Cola is not really about in its essence. So who came up with the idea of turning this history of the Coke product into something that is connected to health, like burning calories? How did the process go? Does it work? Yeah. Well, this is basically a global campaign. It's a way of Coke communicating these days. It's something that we're all very much aware of. And it's not just Coke. There are so many sugar products. So when you're Coke, you need to be honest about who you are, you know. So this is something that they've managed to do as turning something that is
happiness into proving it that that happiness and health go hand in hand. So this is basically a global approach to how we should actually be more informed about how do we burn calories and how is this connected and linked to these days. So. And we just managed to turn it around, and that basically our last campaign is a proof, if you want, of how actually these things works. You know, it's not just promising it; it's it's actually proving it. You know. Hi, I have a question regarding the Let's Eat Together campaign. Regarding the results, how much of or how many of the results were generated by users, and how many of the results were generated by bloggers or celebrities or stuff? I don't have the specific statistics about it, but of course we amplified in the video case the bloggers and the people that we know, and asked also to post their things inside the movie. I don't have the specific number or the statistics, but I guess that 95% of the tweets weren't from bloggers and digital known people. So I don't know if it's 95%, 92 or 99, but it's about that. Mai sunt întrebări? Mai văd nicio mână ridicată. O să vă rog totuși, îmi cer scuze. Mai una. Înainte să adresați întrebarea, să vă și prezentați. Ar fi util pentru toată lumea și pentru cei care vă răspund, ca să știe cum să vă răspundă cel mai bine. So hello, I'm Kami, and I'm wondering how many people actually called for this Adidas spot application. I'm really curious what was what was the impact and what was the feedback of the people? This is funny, because it's like the people saying that no one clicks on banners anymore. Like there are 2,000 people that completed the song, which means they called, they put the code, and they sang the song until the end. All right, and the funnel goes broaden when we see how many people just called to test it, or called, put the code, and then hung up, or just called and didn't go past the code. It became tens of thousands. I don't have the specific numbers, because we got, but we have, Matej, correct me if I'm wrong, like 1,500 voices that we used, we actually took, which means they sang the entire song without cursing in the middle. Is really great about this thing, like, when it comes to people clicking on banners and being engaged with banners, is that people that actually entered the code to sing, there were 84% people that actually sang. So this is a huge conversion rate for a banner. I mean, when you think of a banner, you ignore it. But having 84% engagement, it's huge. Ultima întrebare, vă rog. Hi, my name is Alex. I have a short question. Were there any technical difficulties in making this campaign work? Because I tend to Step think up, that... Step up, Alex, let us see you, man. Oh, I'm really sorry. I'm really not used to it. So were there any technical difficulties that you have to overcome when putting this campaigns online? Because I think, well, technology in that area is a bit really hard to maintain and hard to. Oh man, you're asking how many technical difficulties did we had? We had like a gazillion. I don't know how many. It's like, but this is the fun part of it. I think it represents also our McCann and MRM perception of things, but everything is hard, and you don't have answers to any question on day one. It's never been done to broadcast tweet almost live on TV. It's never been done, or I don't know about duets recorded in a good quality over banners and that. So you never, when you do innovation, when you tell a story through technology, you never have the entire answer. So, and yes, we went head through the wall with a lot of things.
but we overcome it and we see that if we start and we say, all right, we'll cross that bridge when we get to it, you see that in the end we find solutions for it. So in the beginning we were, I'll tell you, I'll involve you in like some of the process in the banner side, all right? I was looking for a technology that you just call the banner, all right, and then he answers you. And the Adidas put answer. And then we figured out that it will be hard to create this IVR automatically, so you need to have a code, all right, so the banner could recognize which number are you calling and to be just for you, so other person that sees the banner won't be getting the reaction. So it's always a thing that you try and you get solutions for what you do, and that's the fun of it. You know, you should try, you should experiment, you should do it. Of course, that before we started to develop it, we know it's feasible, we know we can do it, the technology exists, we can actually do it. But all the small stuff that we encounter and the small problems, well, you know, that's like life. This is the fun of it. It's fun to solve them. And we encountered many, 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 many on everything that we do. Okay, thank you. Thank you very much, all of you, for questions. I said lots of questions, but I have one too. I want to know if any of the campaigns that were made in Romania and thought and implemented in Romania were, you know, exported then. No comment. Yeah. Okay, thanks. I think they will. Ok, o să schimbăm acum din nou vorba, o să trecem la vorbă românească și o să ne vorbească în română Cătălin Tăniță de la Treeworks. Probabil că vă sună cunoscut din multe motive, unul dintre ele este Zelist, nu știu dacă despre asta o să vorbească azi, cred că nu în mod deosebit. Să-l ascultăm. Se aude? Dacă astăzi deschise sau nu. Povestea e așa, Cristi mă cheamă, îmi dă un mail, cred că marți seara. Am mă, lasă-mă, suntem în familie aici, într-o mare familie. Mă spune, vrei să vorbești? Ok, hai să vorbesc. Despre ce? Despre inovație. Împreună în panel cu oamenii de la MRM, McCann, oameni care chiar știu despre inovație mai bine decât mine, cel puțin. Dacă vedeți prezentarea lor, cel mai mult accentul nu este neapărat pe tehnologie. Accentul este pe poveste și pe mindset-ul de a genera inovație. Și am zis, hai să fac o povestioară, o prezentare, nu despre cum facem noi la Treeworks tot felul de inovații mai mici sau mai mari, mai pe baze de date, pe data mining, pe tot felul de parascunii de astea, ci mai degrabă să povestesc foarte, foarte casual, ce mă împinge pe mine când mai inovez și eu câte o chestie. Asta și pentru că Webstock-ul, așa cum a fost el generat acum vreo, nu știu, 5 ani, cred că suntem la 5-a sau a 6-a ediție? Cred că a 6-a. El în aceeași, practic, noi am dat drumul la Zelist acum 6 ani, odată cu Webstock-ul și... Exact, e a 6-a. Am zis, hai să vorbesc mai degrabă despre cum se trăiește de așa manieră încât să poți să inovezi. Asta este Ustocul. Dacă vedeți, dacă întreb 10, nu știu, oameni de aici ce formație au cântat la Ustoc, s-ar putea ca 6-7 să nu poată răspundă mai mult de două nume. Poate Hendrix, Joe Cocker. Pe de altă parte, cu toții știm că acolo au fost mulți oameni. Milioane, peste un milion de oameni, să zicem. Cam așa și cu Webstock-ul ăsta. Eu cred că Webstock-ul e singura conferință care nu este neapărat despre cei care stau la masă, ci mai degrabă este de cei care vin să audă. De ce? Pentru că e, din perspectiva mea, cea mai democratică conferință. Dacă ești un om ok, ai interes în domeniu, nu trebuie să ai, nu știu cum să zic eu, o poziție într-o companie, nu trebuie neapărat să-ți plătești biletul, e important doar să fii din industrie, să fii interesat, poți să ajungi aici. Poți să asculți de la niște oameni, poți să te dezvolți. Și atunci eu cred că asta este important, să vorbim mai degrabă din punctul vostru de vedere, ce face sens pentru voi, nu știu cum să zic, să luați de la oamenii ăștia care mai au ceva experiență pentru a fi în mindset-ul de a inova. Eu sunt născut în 77, din online-ul ăsta din 99, chiar mă gândeam abia aștept să pot să pun
să fim în 22 ca să am cifre de-astea rotunde. Undeva prin 84 am început să citesc. Eu, întotdeauna de mic copil sau până acum, veniturile mele sau o parte din ele s-au dus către cărți. Și în clasa 1 știu că aveam o dilemă. Să-mi iau mai multe pateuri sau să-mi iau mai multe cărți. Asta este. Cred că mi-a luat suficient de multe pateuri, dar vă asigur că am și cărți acasă din epoca aia. Eu acum am o fetiță de 2 ani și am trecut pe la IMM odată și hai să dau niște cărți pentru Daria. Zic, ok, hai dăm. Și scoate mea că mai niște cărți, zic, băi, vezi că asta eu am cumpărat-o și pe asta și pe asta. Scrisul meu din 83, am început școala în 84, dar mai știam să mai scribălesc. Practic, de la 6 ani tot mi-am luat cărți, aparent. Și acum chiar povesteam, bine, eu divaghez, dar... mi-a adus aminte o carte, iertam anca-i soției mele, uite, cartea asta am văzut-o eu odată și mi-am dorit-o și a doua zi am primit-o de Moș Nicolae. Peșteri scufundate se numea. Mi-aș fi vrut să fiu speolog în clasa a doua. Asta e, am ajuns în online. Unele lucruri chiar nu se întâmplă. Eu sunt de la, am făcut triorul ăsta în 2002, în 1999 am început chestiile pe internet, în 2000 am făcut triorul ăsta împreună cu doi asociați. Printre chestiile mișto care le-am făcut noi, am făcut vreo 100 de proiecte mari de web, foarte multe pentru afară și multe pe zona de publishing. Avem și proiectele noastre, Gustos.ro, care prin cea mai mare comunitate de asta de cooking culinar din România. Sunt vreo 50.000 de oameni pe zi, 800.000 pe lună unici, whatever. TPU.ro, care este printre primele 10-15 site-uri constant, este cea mai mare comunitate de adolescenți. Chiar ne uitam, făceam ieri niște prezentări, undeva în jur de un tânăr din 3 intră într-o lună garantat, mai mult decât pe orice alt site. Zelist Monitor, partea asta de analize de bloguri, de social media, de tot fel de nebunii de genul ăsta, e folosit de foarte multe companii, agenții, whatever. Mai noi am făcut un frățior pentru acest Zelist Monitor, Facebook Monitor, Football Monitor și 1424 este ultimul nostru joc în care ne prindem urechii, ne inovăm, cum spunea și Nir. E foarte important să vii la muncă cu dorința de a face ceva nou, de a descoperi ceva nou, de a face ceva ce nu știi dacă va funcționa sau nu, dar make sense să încerci. Cam asta este 1424, e, cum să spun eu, o platformă de generare de insight-uri pe TPU, pe generația asta digitală 14-24, în care noi descoperim tot felul de chestii. De exemplu, asta am văzut de dimineață, nu e în prezentare, cumva noi avem o întrebare, doar cu un animal de pluș în pat. Întrebarea mi s-a părut complet irelevantă pentru oameni de așa vârstă. E, aparent, vorbim de 23% din persoane care doar cu un animal de pluș în pat, 35% din adolescente 14-18, ce e mai interesant, persoanele ceva mai în vârstă, 19-24, se duc către 40. Deci cândva este, și iarăși, după aceea ne-am uitat cu asocierile, aparent comportamentul se asociază nu neapărat cu chestii juvenile, chestii de genul, ci mai degrabă cu stylish. Persoanele care sunt, care dorm cu ceva, cu un animal de pluș în pat, mai degrabă se vor duce la cinema decât vor vedea filme acasă, mai degrabă ascultă muzică, mai degrabă sunt preocupate în modă și tot așa. Deci interesant este că, da, asta este un ghizmo de inovație care îți permite să vezi cum se asociază lucrurile între ele. Până la urmă, asta este esența clustering-ului, big data în lumea asta, este să descoperi, ok, dintr-o masă amorfă sau într-o masă generală de oameni, cum poți să generezi niște clustere. Eu aș putea să vă povestesc câte 30 de minute pe fiecare chestie de genul ăsta, nu am timp, am prezentat la altă, am avut o prezentare la acum o săptămână, pe social search a fost, și mi-au zis oamenii, băi, o oră jumate, zic, cum să fac, nu pot să vorbesc cu o oră jumate, dar din păcate am vorbit două, la urmă, a fost complicat. So, hai să zicem mai repede. Eu vă povestesc despre cărți. Neil Stephenson e un tip foarte mișto, care îmi place mie foarte, foarte mult, e unul dintre futuriștii acestei lume, unul dintre oamenii care, de exemplu, povesteau despre iPad-uri, și nu neapărat despre iPad-ezi în, uite, tabela din Star Trek, despre iPad-uri prin 98 și care sunt implicațiile asupra tinerilor copii. Dacă cei dintre voi care au copii mai mici știu că iPad-ul este modul în care poți să ții un copil, e singurul mod în care poți să ții un copil într-un loc, 30 de minute. Ideal e să nu faci chestia asta tot timpul. Îl transformi într-un iPad
Așa. So, Neil Stephenson la un moment dat povestește în cartea lui Some Remarks că în Midwest, omul se trage din Midwest, există un grid de șosel pe sute, mii de mile, toată partea de Midwest, la 3 mile distanță, și pe orizontală și pe verticală. În fiecare intersecție asta de șosea, practic se află câte o școală primară. Asta ce înseamnă? Că accesul este foarte ușor la educație, 4,2 mile, e 3 ori radical din 2, evident. Din cauza asta, toată zona de Midwest a devenit un să zicem, un focar de viață academică, un focar de oameni de știință. De ce? Pentru că oamenii din Midwest au pe de-o parte partea asta de educație și partea asta de natură. Pot să tincărească, pot să fie inventatori, descoperitori, să chestii de genul ăsta. E foarte important să ai chestiile astea când faci lucruri. Foarte mulți oameni cred că poți să descoperi, poți să inovezi stând la birou și uitându-se, brosuind pe internet. Eu nu cred chestia asta. Eu cred că e important să ieși în natură, să te uiți la oameni, să vezi ce fac ei în viața de zi cu zi, cum folosesc lucrurile, ce îi îndeamnă pe ei mai decât să proiectezi tu. Sfatul meu deci legat de povestea asta e momentul în care creezi o comunitate sau creezi un produs de comunicare, un proiect de comunicare, un concept de genul ăsta, să ai un scop. Dar ce vă spuneam mai devreme, gândiți-vă, oamenii ăștia de la 1850, whatever, au tras niște linii pe acolo și din cauza asta peste 200 de ani încă Midwest-ul este focarul de ingineri. Bine, excluzând partea că mai aduc și oamenii din India, din China și din alte zone. Dar e focarul intern de ingineri, să zicem. Da, John Rawls. John Rawls e un filozof. A Theory of Justice e una dintre cărțile mari de filozofie ale secolului trecut. Povestea este cam așa. Oamenii, partea filozofiei, partea asta de filozofie politică, să zicem, sau filozofie politică slash morală. Ok, întrebarea este, chestia asta e cum găsim o societate care să fie bună pentru toată lumea. Omul inventează un experiment mental, whatever, trage concluzia că echitatea socială e foarte important să fie în echilibru cu meritocrația. Cu alte cuvinte, dacă e o societate foarte plată în care niciun om nu are niciun avantaj să se dezvolte, să inoveze, să producă mai mult, să se lupte pentru binele lui, o să fie casalantă. Pe de altă parte, dacă cumva e o societate foarte polarizată, doar cei care nu știu, sunt foarte dezvoltați, foarte privilegiați, au acces la nu știu, prosperitate, aceea este o problemă. Interpretarea feministă a genului ăsta de situație este următoarea. Părinții sunt sunt oamenii care întotdeauna sunt puși în jocul ăsta. Dacă tu ai un copil, cum ți-ai dori să fie societatea? Ai vrea ca, pentru că tu nu știi dacă copilul tău va fi inteligent sau mai puțin inteligent, dacă va fi favorizat de soartă sau nu. Și atunci tu vrei să existe un baseline de egalitate și în același timp să existe posibilitatea asta de a fi. Sigur că întrebarea este de ok, de ce povestește omul ăsta despre treburile astea? Vă povestește despre treburile astea din perspectiva comunităților. Eu consider că mă pricep cât de cât la comunități, să zicem. E foarte important să când creezi o comunitate, să menții echilibrul ăsta între meritocrație, între a reorda, ai scoate în evidență pe cei care fac ceva pentru comunitate și în același timp a avea un fel de barieră de intrare suficient de joase, de flexibile, încât oamenii să poată să intre, să pună umărul. Asta, chestia asta, în paranteză, fie spus, găsiți ca un contraexemplu din punctul meu de vedere. Sigur că putem să stăm și să dezbatem pe Facebook. Mie se pare că paginile de companii din Facebook, sau majoritatea paginilor de companii din Facebook, nu sunt comunități, deoarece e foarte mare disproporția între cel care emite mesajul, 99%, care social media managerul, compania, ziceți cum vrei, și cei care receptează. Cumva mai trebuie lucrat inclusiv la infrastructura Facebook-ului de așa manieră încât să transform respectivele pagini în comunități. Din punctul meu de vedere, respectivele pagini sunt mai degrabă elemente care schimbă cumva sau merg mai degrabă în paradigma newsletter-ului decât a comunității, a forumului. Astea sunt cărțile pe care le-am citit ultima vreme despre criza din 2008. Părerea mea e că așa cum există oameni care citesc numai cărți despre al doilea război mondial, sau numai,
whatever, proporție. Acum se naște un nou curent, oameni care citesc foarte multe cărți despre criză. De ce? Pentru că criza este, ne-a afectat pe toți, este un fenomen complex cu tot felul de jucători, din diverse tabere, și atunci e important să, când vrei să înțelegi un lucru, să ai, ai material de învățat. Nu e ca și cum, să zicem, urmărești un fenomen unidirecțional. De exemplu, asta lui Stiglitz, ăsta este un să zicem, un profesor care a luat și Nobelul pentru economie mai de stânga. Ăsta, Paulson, a fost șeful de la Goldman Sachs și după aceea, în timpul crizei, a fost trezorierul, șeful trezoreriei, ministrul de finanțe al Americii. Lewis, ăsta era jurnalist la Wall Street, din punct de vedere un jurnalist, iar Lawrence McDonald, ăsta este o persoană destul de enervantă, care era broker la Lehman Brothers. Dacă o citiți, poți să percepi și punctul lui de vedere, deși whatever. Ce e important este să înțelegeți că în momentul în care creezi o comunitate sau creezi orice produs de comunicare, cumva există tot felul de puncte diferite. Dacă privești doar din punctul tău de vedere, de fapt, mai simplu, de fapt, cred că nu e problema nici măcar când vorbești de produs de comunicare, când vorbești de un produs suficient de complex, punct. O parte din voi s-ar putea să dorească, sau sunt deja implicați în tot felul de proiecte online. Proiectele astea online pot fi de două tipuri. Să zicem, proiecte online de comunicare, nu? Cum face, să zicem, o agenție de publicitate, sau proiecte proprii. Întotdeauna când crezi ceva, e important să înțelegi toate punctele de vedere ale jucătorilor, ale posibililor tăi clienți, utilizatori, de așa manieră încât să faci ceva ok. De fapt, când noi am privit așa, am avut mai de mult succes decât dacă ne-am impus punctul de vedere. Whatever, cam asta ce vreau să spun. În plus, apropo de stăteam și mă gândeam ieri, cumva noi în viață tinde iar să simplificăm lucrurile, apropo și de partea cealaltă. Prea puțin dintre noi, nu știu, știu că în opera lui Newton, 80% din pagini, cred că este o operă de alchimie, că omul respectiv a fost doar de la trezoreriei și la un moment dat s-a deghizat în, de fapt la un moment dat, de mai multe ori, se deghiza în, să zicem, cetățean de rând, mergea prin taverne și căuta falsificatori. După ce îi căuta falsificatori, se autonumea ca judecător de pace și a trimis pe ăștia la spânzărătoare. La fel, omul, deci avea vreo 60 ceva de ani, venea de la trezorerie la ora 4 dimineața, deci gândiți-vă totuși un om la 60 de ani să vină la trezorerie la muncă la 4 dimineața, găsește o scrisoare cu o problemă de matematică, se oprește și nu doarme și o rezolvă până la ora 7, 8, 9, astfel încât s-o trăită cu poșta. Cam ce vreau să spun în toată povestea asta este că e foarte important să înțelegem, nu știu, că inovația ține de un mindset. Iarăși, o repet, nu puteți, prea puțin dintre voi, să generați inovația. Nu există reguli de a genera inovația. Nu puteți să vă duceți, nu veniți aici, ascultați prezentarea celor de la McCann sau prezentarea lui Marius sau alte prezentări și după aceea mergeți acasă și o să inovați la fel de bine ca ei. Ține pur și simplu de un mod de a vedea viața, de un mod de a trăi lucrurile și atunci, cam asta e recomandarea mea. Important este să găsiți acele lucruri, acele activități prin care să, nu știu, să vă puneți în postura de a genera inovație. Dacă doar citiți 6 studii de caz, 4 prezentări, 2 PPT-uri, TechCrunch, AdWord, Ad whatever, nu o să, din punctul meu de vedere, puține sunt șansele să generați ceva relevant în domeniul ăsta. Cam asta e povestea. Și așa mai devreme. Eu sunt Cătălin și eu vreau să mulțumesc la rândul meu colegii Alexandra, care întotdeauna mă ajută cu prezentările. Eu îi trimit un doc, am face lucrurile, partea grea. Mulțumesc, Alexandra, pe aici, auto acolo. Și cam asta este. Mulțumim frumos, Cătălin. Aș vrea să întreb eu ceva, înainte să apuce restul lui. Pare rău, asta e. Am făcut interviurile pentru bucletul pe care l-ați primit și mulți dintre cei care au răspuns la întrebări acolo mi-au vorbit despre comunitate. Și tu ai vorbit de comunitate. Cât de importantă e comunitatea? Uite, de exemplu, out of...
A, stau jos. Ai, eu credeam că stai că nu merge ăsta sau ceva de genul ăsta. Mi se pare că comunitatea este cumva ceva mai mult decât necesar în orice... Astăzi îți validezi un proiect. Orice proiect care nu are o comunitate în spate are tot felul de probleme de creștere. Înseamnă că se bazează pe niște factori artificiali. Doar pe, nu știu, pomparea de publicitate sau rezultate foarte bune în SEO sau ceva de genul ăsta. E foarte important să știi că ai niște oameni care revin în același loc. De-aia, de exemplu, mi se pare că este fenomenal dincolo de cauza în sine ce se întâmplă cu oamenii care se interesează la universitate. Faptul că ei vin tot timpul, că nu uită ok, și își văd de treburile lor, asta e foarte important. Asta este o adevărată comunitate. Când oamenii lasă diferențele și fac ceva împreună. Deci... Salut! Sunt Ciprian Rusen. Ziceai de Facebook și uneltele curente, cum că acestea nu îți permit neapărat să creezi o comunitate prin pagini de Facebook. Exceptând partea asta tehnică, ce ai observat tu că merge ca să poți să creezi mai ușor o comunitate? Pentru că ai pomenit că aveți niște tool-uri de social media analytics și mai departe. Ce ai putea face cu tool-urile prezente acum pe Facebook ca să ai șanse mai mari să crești o comunitate reală? Uite, de exemplu, eu știu destul de bine zona asta de culinar. Și noi și concurenții noștri, 1-2 care joacă bine pe Facebook, au niște rate de engagement foarte, foarte mari, undeva în jur de 10-15, poate și 20% în anumite luni, săptămâni, depinde de eveniment. Chestia asta este mult diferită față de ratele de engagement din sectorul bancar sau hipermarketuri. De ce? Pentru că cumva pot să spun, cum spuneam și eu, pot să spun mai ușor o poveste despre cooking decât despre servicii financiare, despre credite. Deci s-ar putea ca Facebook-ul odată depinde foarte, foarte mult de ce domeniu, pe ce domeniu ești și cum îți creezi audiența. Dacă tu reușești să faci o pagină foarte bună de snowboarderi, evident că în sezon o să ai foarte mare audiența și engagement-ul și whatever, iar în extra sezon nu. Deci cumva odată contează domeniul și doi, tot partea asta de optimizare, de văzut, ok, ia să vedem ce categorie de posturi au fost mai bune, care sunt ratele de click, care sunt orele, care sunt nu știu ce, care sunt top responder. Putem să stăm să discutăm de treaba asta o oră, două. But then again, dacă asta vrei, s-ar numi consultanță. Și... Nu e nicio problemă. Mă sunt... gândeam dacă are niște exemple interesante. Care... Sunt sigură că are, da, tot asta s-ar chema. Alte întrebări? Spuneți. Șerban Sănescu, o întrebare am, sunt de 12 ani moderator Yahoo, am destul experiență în grupuri și pentru că a venit vorba de social media și de grupuri, cum facem să rezolvăm o problemă? Refuzul de a respecta tematica grupului. Deci caracteristica generală la 80% din cei care au ales un grup sau altul e, mă duc, postez link-ul și am plecat. Păi, acum... Din experiența mea, cel mai ușor de văzut. Deci, în rezumat, avizier public. Noi, de pildă, avem două tipuri de situații la Triors. Pe de o parte, la TPU, acolo este o nebunie și mi-e pierdem foarte, foarte mult timp. Știu. Multe ore pe zi, ștergând tot felul de materiale, corectându-le. Pe de altă parte, da, știu, am fost de mai multe ori, de fiecare dată am ajuns acolo, asta. Exact problema asta a fost. Erau, adică, prea multe pe lângă, să spun așa. E foarte important să vedeți ce fel de grup aveți. Dacă aveți un grup foarte generalist, riscul ăsta este normal. Dacă aveți un grup nișat, nu știu, să zicem, grupul geologilor... Eu am mers până într-acolo încât am făcut o descriere a resurselor pe care le ofer gratuit și la fiecare grup am spus, domnule, poți să faci asta și asta, interzis asta și asta. Oamenii refuză să respecte. Își văd de interesul lor, care e unul singur. Să-mi citești, mă, articolul ăla. Nu știu ce să vă zic, depinde și de la caz la caz. Deci, cum putem rezolva problema asta? Nu se poate rezolva, nu există o situație generală. Nu există o soluție generală. Există doar este sindromul tribuna mea, i-aș zice eu. Înțeles. Mai era cineva, un poet mare, acum e mai jos puțin, care avea antena lui. Vă invit să urmăriți, antena mea aparține.
probabil cei care sunt mai de vârsta mea și-aduc aminte. Dacă nu mai aveți altă întrebare, vă mulțumesc frumos, altă mulțumesc întrebări. Mulțumesc și eu pentru ajutor. Mai e vreo mână ridicată? Nu mai e nicio mână ridicată. Mulțumim frumos. Mulțumim și Cătălin înainte de a-l prezenta pe următorul vorbitor. Eu sunt, cred că puteți să-l țineți pe ăsta la voi. Înainte de a-l prezenta pe următorul vorbitor, vă avertizez, în sensul bun al cuvântului, că o să avem o surpriză după ce vorbește Marius, așa că să nu plecați, mai stați. Ok, deci acum o să vorbească Marius. Marius Dăsinescu, pe care știți probabil, acum nu știu cine nu-l mai știe, că a apărut și pe la TV și e prin tot orașul. Florile le vedeți aici. Antreprenorul e pe scenă, microfonul e la el, zic să-l ascultăm. Bună ziua! Înainte să încep prezentarea, aș avea cea mică surpriză pentru toate domnișoarele și doamnele din sală. Dacă tot vorbim de flori, ne-am hotărât să inovăm puțin și să, cu o idee foarte frumoasă, toate doamnele din sală sper să ajungă, pentru că sunt mai multe decât am estimat noi, vor primi câte un trandafir cu câte un voucher atașat de 15% discount pe care îl vor primi la prima comandă. Voucherul se obține prin scanarea QR codului cu un smartphone, evident. Mă bucur că am reușit să destind un pic atmosfera, în felul ăsta m-am mai destins și eu, nu sunt obișnuit cu prezentările, dar mă bucur că sunteți atât de mulți și am să încep prezentarea prin a vorbi un pic despre business-ul nostru. Poate că la vremea respectivă, când am început business-ul, n-am considerat că inovăm, însă totdeauna am urmărit utilizatorul, am urmărit scopul acela de a vinde, de a crea o modalitate cât mai ușoară a clientului de a comanda, o modalitate cât mai bună de a ajunge la el și tot ceea ce am creat de-a lungul timpului au fost făcute în scopul obținerii acestui rezultat. Am să încep prin a spune că acest QR code este scanabil, sunt câteva servicii pe internet care pot fi folosite și pot fi, brandul poate fi integrat foarte, foarte bine în această modalitate de comunicare. Practic, orice tip de brand se poate integra și poate fi în modelul de față, am folosit logo-ul nostru, simbolul nostru, însă puteți să folosiți și logo-ul dumneavoastră, este un serviciu free până la un anumit nivel, evident, dar poate fi folosit. Un alt lucru înainte să încep prezentarea ar fi, în partea dreaptă vedeți o vază din carton, este o vază pe care am văzut-o undeva în afară, respectivii n-au vrut să ne dea modul în care este realizată și timp de 3 săptămâni am făcut teste pentru a încerca să facem această vază. Este o vază cu recipient din apă care ține florile până la 7 zile. Apa este tratată într-un anumit fel care permite livrările, permite destinatarelor să păstreze florile la birou într-un recipient foarte frumos, în general branduit, și să aibă în același timp flori frumoase. Este un lucru pe care l-am făcut pentru că de foarte multe ori doamnele, domnișoarele care primesc flori la birou răstoarnă respectiva sticlă tăiată și de foarte multe ori ni s-a plâns clienții că ar fi trebuit să livrăm și vază și ne-am spus de fiecare dată, dar nu ați comandat vază. Și atunci am simțit nevoia să creăm un produs care să trateze această nevoie. Și aici susțin cele spuse înainte, chiar dacă totul este vorba despre comunicare, înainte există nevoia de mișcare, nevoia de a comunica. Toate lucrurile, tot ceea ce facem, tot ceea ce inovăm zi de zi, se bazează pe nevoile de bază ale oamenilor sau nevoile care apar zi de zi. Facebook-ul, Twitter-ul, Google, toate astea au succes pentru avem nevoie de informație, avem nevoie să comunicăm. Cine sunt? Marius Dăsinescu. Am început business-ul în 2001. În 2003 am hotărât să facem comerț electronic. Comerțul electronic la vremea respectivă era o nimica toată, erau câteva cataloge online. Noi ne-am hotărât să mergem mai departe, să facem primul magazin online de flori. Am 34 de ani.
Cred că experiența dobândită de-a lungul timpului îmi permite să spun că abia după 10 ani, 12 ani, poate chiar 15 ani, reușești să stăpânești un domeniu atât de bine încât să poți face performanță în adevăratul sens al cuvântului. Sunt IT-ist, mi s-a spus recent și de către prieteni florar, poate, un IT-ist florar. Am avut chiar și glume proaste din partea unor prieteni în care mi-au spus ce au făcut ăștia, mă, te-au făcut florar pe TV? Da, m-au făcut florar pe TV, dar un florar cu idei și cu inițiativă foarte, foarte bună, pe care mulți nu au la ora actuală în piață. Flordelux.ro este businessul meu, este businessul meu de suflet, care m-a smuls din businessul web design pe care l-am avut până în 2010. Sunt cumva coleg de breazlă cu Cătălin, am concurat de multe ori la diverse concursuri, dar Flordelux.ro a reușit să mă prindă atât de puternic și să mă întragă în domeniul ăsta, deși fiind întrebat de foarte multe ori dacă iubesc florile, am spus nu le-am iubit, dar iubesc al naiba de mult business-ul cu flori. Este un business care te antrenează, este un business care te face să-ți placă, iar creativitatea este absolut nelimitată. Am început în 2003, ne-am lansat în 2004, am pornit de la zero, doar cu o idee și cu un site ca model, rețeaua internațională 1800 Flowers, respectiv Bloomnet, din care facem parte astăzi ca unic reprezentant în România. Ca o povestioară mică, 6 ani de zile am încercat să intrăm în această rețea. În 2012, la sfârșit, fiind deja plin de frustrări că nimeni nu răspunde, am contactat direct CEO-ul întregii companii, o companie de peste 1 miliard și jumătate, dacă nu mă înșel, în ultimul an, și în maximum 2 ore eram contactat de către persoana de decizie și am bătut palma pe a fi reprezentant în România. Evident, tot ceea ce am construit de-a lungul timpului, respectiv anii din spate, au adus decizia care s-a luat în mai puțin de 2 ore. Ceva de genul ăsta. Deci a fost ceva care pe mine m-a impresionat, mi-a dat încredere, am început să cred și mai mult în acest business, iar modelul pe care îl au ei în afară, noi îl aplicăm în România. Vorbim astăzi de peste 10 magazine online. Flor de Lux nu mai este doar o florărie, este o structură de website-uri, o aglomerare de site-uri nișate. Vorbim aici de site-uri de coroane funerare, deși este o parte tristă a vieții noastre, există. Vorbim de site-uri de braț de Crăciun, vorbim de site-uri de coșuri cadou de Crăciun sau corporate, Paște, orice ocazie. Vorbim practic de o structură de website-uri care ne-a permis să nișăm atât de mult fiecare și să comunicăm diferit fiecare proiect, încât noi, scopul nostru este să devenim lider pe acest segment, evident, pe toate segmentele, evident, sub umbrela flordelux.ro. Vorbim de o bază de date peste 3000 de produse, dintre care mai mult de 80% sunt 100% proprietare. Vorbim de livrare gratuită oriunde în România și în acest moment un 25% market share pe piața florărilor online. Aș spune că este o piață foarte mică, doar 2,5 milioane de euro, conform ultimelor estimări, legal înregistrate. Preconizez că în 5 ani de zile maxim piața florilor online va urma pasul pe care l-au făcut florile online în Statele Unite, respectiv 20% din întreaga piață să fie reprezentat de florările online. O să intru în subiect. Am vorbit prea mult despre flori de lux și mai puțin despre ceea ce subiectul întâlnirii de astăzi. Și o să spun cum am început florăria digitală. A fost o idee a unei agenții de publicitate care a venit către noi și a spus: vrem să facem un proiect. Ce proiect? Vrem să facem o florărie pe care să o punem în drumul oamenilor și să poată comanda orice buchet. Evident, nu s-a putut să comande orice buchet pentru că sunt 3000 în baza noastră de date. Astfel încât am creat o bază mai mică de 18 produse inițial, cu prețuri accesibile, cu plata prin SMS, care idee care la început ni s-a părut nebunească, pentru că adaosul comercial pe care îl ai la un astfel de produs este foarte mic.
Noi ne-am dus către un anumit segment, tocmai pentru că vrem să avem adaosuri comerciale mai mari pe servicii de valoare adăugată, evident, dar am zis de ce nu, hai să încercăm. Proiectul, din punctul nostru de vedere, a fost un succes de comunicare fantastic. Conversia în profitabilitate nu a fost atât de bună pe cât ne așteptam, pentru că au apărut, evident, multe probleme, însă, din punct de vedere al business revenue, strict pe această parte, a fost fantastic. Am rămas plăcut surprins să văd cât de repede au adoptat oamenii ideea, chiar dacă au vrut să doar să încerce. În primele săptămâni de la lansare aveam 90% rata de abandon. Practic majoritatea încercau să vadă ce se întâmplă acolo, cum anume pot să comande, după care treptat a scăzut rata de abandon foarte mult. Am ajuns la un success rate de 60% dintre cei care scanau, practic să comande și produsul final și să plătească prin SMS. Proiectul a avut, evident, și mici probleme tehnice, probleme pe care ni le-au dat în special portabilitatea, pentru că anumite numere nu apar portate foarte repede. Am înțeles că recent s-a rezolvat această problemă, dar le-am depășit și am mers mai departe, iar anul acesta, la propunerea Vodafone, am devenit actor principal în această reclamă, un endorsement extraordinar care, din punctul meu de vedere, arată că un gigant cum este Vodafone își poate susține business-uri care sunt inovative și business-uri care aduc ceva în piață, au plus valoare și care persistă și sunt foarte, foarte dedicați în ceea ce fac ei. Cum folosim noi tot ceea ce înseamnă new media, innovation și în special astăzi vorbim mai mult despre QR code? E un proiect din UK, un QR code din flori imens care s-a făcut cu ocazia 1 martie. Peste 9470, dacă nu mă înșel, de flori folosite. Peste 179 de ore s-a lucrat la el și, încă o dată, acesta este un mod inovativ în care tehnologia a fost aplicată și utilizată atât din punct de vedere comercial, dar și din punct de vedere al frumosului, a ceea ce facem noi pe industria noastră. Practic, participanții puteau intra într-un concurs în care câștigau flori pentru mama lor pentru întreg anul, pentru 365 de zile. O campanie impresionantă care, din punctul meu de vedere, arată modul inovativ și foarte, foarte îndrăznesc de a utiliza tehnologia. La fel am făcut și noi cu animalele din flori și tot ceea ce am mai creat. Avem pești din flori, avem pisici din flori, avem elefanți din flori și așa mai departe. Partea amuzantă este când am creat primul ursuleț din flori, 3D, am avut o comandă de 2 și a durat producția, fără să exagerez, 10 ore. 10 ore s-a lucrat de către 2 florari, un tehnician și cu ajutorul șoferului ca să realizeze acele două aranjamente în formă 3D, în formă de ursuleț. Acum îl realizăm în mai puțin de 25 de minute. Ne-am perfecționat tehnica și reușim să-l realizăm în 25 de minute și mai mult de atât, el poate fi trimis oriunde țară în cutie. Atenție! Deci este foarte stabil. Și evident ajungem și la partea drăgăstoasă a business-ului nostru. QR code-uri folosite în diverse modalități. Ce exemplific aici este partea de Sfântul Valentin, în care au fost diverse campanii care folosesc QR code-ul într-un mod cât mai amuzant și mai plăcut pentru utilizatori. Evident, acest lucru atrage după sine un engagement mult mai mare. Un alt lucru foarte, foarte frumos, un proiect care a câștigat destul de multe premii în UK anul trecut, grădina QR Code, îi spunem noi, QR Code Garden, îi spun ei. Este un proiect care a creat destul de mult interes și are la bază conceptul, de fapt asta a fost QR Code-ul și utilizarea tehnologiei într-un mod inedit pentru gardening. Ca sfaturi, informează prin QR codes, interacționează prin QR codes și inovează prin QR codes.
pentru că acesta este specificul prezentării mele, dar recomandarea mea este să inovați indiferent în domeniul în care vă aflați. Te-ai gândit că în domeniul floristic, în domeniul nostru, al florarilor, să spun așa, nu poți inova. Ei bine, poți. Vă mulțumesc! Mulțumim și noi, Marius, și mulțumim frumos și pentru flori. Întrebări? Da, aici. Bună, numele meu este Ioana și am o întrebare. E foarte interesantă ideea, dar ce faci când oamenii n-au smartphone sau nu interacționează foarte mult cu tehnologia și au tendința să arunce ambalajul sau felicitarea sau... Conform ultimelor statistici date de compania de telefonie mobilă, 2,5 milioane de utilizatori au smartphone care sunt activate în internet. Conform ultimelor statistici date de Google, 4,8 milioane, aproape 5 milioane de utilizatori în România au smartphone-uri pe care le folosesc să acceseze internetul. Deci vorbim despre o rată a penetrabilității internetului pe mobil, pe partea mobilă foarte mare și treptat ei învață. Nu poți să, într-adevăr, este o problemă reală faptul că unii nu știu să o folosească, dar cu cât promovezi mai mult și cu cât îi înveți mai mult, cu atât îi transmit mai departe informația. Este un proces greoi, dar care în timp se va finaliza cu bine. Sunt de acord cu tine, dar una e să folosești smartphone-ul să intri pe Facebook Mail și una e să ajungi să-ți instalezi o aplicație gratuită de QR code, să descarci, să beneficiezi de un discount sau de o promoție. Aici era întrebarea. Este amuzant, este un quest. Deci fiecare când primește un QR code este curios ce este acolo. Curiozitatea este lucru care ne motivează să mergem mai departe de foarte multe ori și în momentul în care vezi acel QR code nu înțelegi, devii frustrat că nu înțelegi ce este acolo și vei găsi și vei învăța în felul ăsta. Este o educare prin curiozitate, îi spun eu. Să înțeleg că v-ați educat și angajații să învețe mai departe pe clienții voștri? Pe cât este posibil. Evident, fiecare angajat atunci când vine în cadrul companiei are parte de training, dar normal că de foarte multe ori ajung aceste probleme și la noi sau la directorul operațional, care este e chiar cu mine aici în sală, este foarte, și el adoptă tehnologia foarte repede și îi asistă în acest sens. Deci le oferim cumva și consultanță în utilizarea acestor tehnologii. Am înțeles. Mulțumesc frumos! Mulțumesc frumos și eu pentru întrebare, Ioana. Încă una și gata, că v-am spus că mai avem o surpriză. Nu florile erau surpriza, asta a fost surpriza peste surpriză, ca să zic așa. Sunt curioasă câți români scanează QR coduri. Statistic vorbind. Deci eu știu că aproximativ 17% după ultima statistică au smartphone-uri. Mă rog, 4,5 milioane e un pic mai mult. Nu știu exact, probabil pe acolo. Și câți dintre ei scanează QR coduri? Nu pot să dau aceste statistici pentru că încă nu le am, dar pot să spun strict din campaniile pe care noi le-am desfășurat, aproximativ 18-20% au scanat QR code-ul, dintre care undeva la 2% l-au folosit pe website. Din ce? 20% din cei cărora le-am dat vouchere cu QR code l-au scanat. Dintre cei din totalul cărora l-am dat, doar 2% s-au transformat în clienți. Deci o rată de conversie pe fiecare transmitere, să spun așa, în mânare de voucher cu trandafir sau cu o floare, 2% este rata de conversie și 20% rata de citire a mesajului, se consideră că l-am expus unui mesaj publicitar. Da, este o rată foarte bună. Ok, mulțumesc frumos pentru întrebări, o să vă zoresc un pic. Câți dintre voi, mulțumesc frumos, Marius, o să te rog să dai microfonul la doamna cu sacou roșu de acolo, dacă e ok. Și prin aceasta o să introduc pe Mădălina Oceanu, după ce vă întreb câți dintre cei din sală cu ridicare de mână, ca și democratic, lucrează în social media, comunicare, PR, chestii de genul ăsta. Ok, deci suntem mai mulți de jumătate. Cine nu lucrează, poate să plece acum, pentru că urmează, Mădălina ne va prezenta studiul de anul ăsta despre cariere în social media. Ceilalți totuși puteți să rămâneți dacă vreți să fiți invidioși. Mădălina? Mulțumesc frumos!
Mulțumesc pentru răbdare, în primul rând. Promit că o să fiu scurtă și la obiect. Nu neapărat, dar n-am vești bune. Deci dacă tot sunt vești proaste, măcar să nu stăm să discutăm mult despre ele. Pe scurt, umbrela sub care am făcut acest studiu a fost împreună cu Evensis, al treilea an în care îl facem, împreună cu Portal HR, dar pălăria cu care mă uit eu la cifrele de recrutare și de salarii e una ușor diferită. Portalul este un fel de side business, lucrez de 19 ani în recrutare de management. Așa că am încercat să văd un pic și ideea ne-a venit tocmai de acolo. În acești 19 ani am văzut diverse meserii apărând, dispărând mai puțin, pentru că mai degrabă avem de-a face cu cele noi, și ne-am gândit că ar fi o idee să începem să măsurăm un pic cum arată lucrurile în social media. Cam care sunt tipurile de joburi, cam care sunt tipurile de salarii, încercând să depistăm niște tendințe. Acum aș vrea să luați informația asta cu un dram de sare. De ce? Pentru că mă uit în sală, am câteva colege chiar din zona de resurse umane și știm cum arată salary survey-urile făcute pe orice altă industrie. Iar surveiul pe care l-am făcut acum nu seamănă cu celelalte, tocmai pentru că baza la care ne raportăm este una încă destul de mică. Respectiv, numărul de oameni care lucrează în social media este încă destul de redus. Ca atare am încercat și categoriile de joburi să le grupăm puțin mai larg, să spunem, mai generos. Ce am încercat să văd așa un pic a fost să vedem de unde pornim, cam cum arată din punct de vedere al datelor prezente în online zona de social media în momentul ăsta. Sunt peste 500 de anunțuri pe LinkedIn, din care 50 par să fie din social media. Căutările pe celelalte site-uri de joburi dau peste 1000 de joburi de social media în momentul ăsta, însă nu vi le-am prezentat aici pentru că au un grad de relevanță destul de mic. Intrând în detaliu pe ele, am constatat că sunt indexate destul de greșit ca fiind social media. Mă miram să fie 1000 de căutări de joburi de social media în momentul ăsta, că nu știu să existe în piață atât de multe. Tot LinkedIn-ul ne spune un pic, apropo de numărul de angajați din marketing și advertising, PR și communication și internet și online. E vorba mai degrabă de angajați overall. De ce m-am raportat la LinkedIn? Pentru că este una dintre rețelele sociale care ne dă destul de bune statistici și care a avut o creștere destul de mare în România în ultimul an, respectiv am depășit limita de 1 milion. Pe scurt, concluziile după care mă retrag, după concluzii. Am început cu concluziile ca să vedeți după aia de unde vin concluziile astea. Prima concluzie este salariile sunt constante, lucru care ar putea să pară o veste proastă. E, lăsați-mă să vă spun că e o veste bună, pentru că sunt industrii în care salariile au scăzut. Și în piață, în general, nu este o perioadă de creștere a nivelului salarial, ba dimpotrivă. A doua veste, pe care poate că o știați, experiența contează, o să vedeți și de ce. Se pare că salariile mai mari, într-adevăr, încep să facă o diferență, sau numărul de ani de experiență contează în salariile mai mari, în nivelul salarial. Și interesul pentru social media este în creștere. O să vedeți că am evaluat un pic și tot ce înseamnă tipuri de activități din social media și de aici concluzia că interesul este în creștere. Nu o să vă nebunesc cu toate statisticile, trecem destul de repede prin ele, prezentarea va fi disponibilă destul de repede, chiar în după amiaza asta. Pe scurt, principalele joburi cu responsabilități în zona de social media rămân comparabile cu cele din 2012, social media manager și social media specialist, pe procentele pe care le vedeți. N-au apărut neapărat titulaturi noi. Încă un lucru care s-a păstrat constant, sursa specialiștilor din social media rămâne PR-ul, pe locul 2, domeniul online, pe locul 3, presa. Cu alte cuvinte, oamenii care tind să se îndrepte către joburi în social media vin din această zonă. Procentul de 10% cu carieră în social media, o să vedeți că se reflectă și numărul de proaspeți absolvenți, juniori, care intră în zona de social media. Care sunt top 5 activități pe care un om de social media le face? Diferența top 5 în principiu rămâne același, s-a schimbat un pic prioritatea între ele, în sensul în care activitatea de monitorizare a brandului și a concurenței e ușor crescută, dar nu pot să zic că este o diferență majoră. Deci, în principiu, cei care lucrează în social media cam tot de aceleași lucruri se ocupă. Vorbesc de comparație 2013-2012. Ce mi s-a părut interesant e abia în slide-ul ăsta, respectiv realizarea de rapoarte pentru alte departamente înregistrează o creștere ușor semnificativă, respectiv un 7%. Ce îmi spune mie asta dacă mă uit la cifra asta este așa,
oamenii din social media generează mai multe informații pentru ceilalți din celelalte departamente. De aici concluzia legată de interesul crescut pentru social media al altor departamente din organizație. Timpul zilnic, apropo de petrecut în zona de social media, 2012-2013 din nou relativ similar, nu sunt diferențe majore, ceea ce pe de o parte ne confirmă că eșantionul pe care l-am avut e unul relevant și și-a păstrat structura. Peste două treimi din timpul petrecut la birou este dedicat activităților de social media. Necesitățile legate de social media, e vorba de social media content în job sau atribuții legate de social media, par să fi crescut pentru pozițiile de community, content manager, online manager sau PR consultant. Rămânem, aici nu sunt noutăți, tot departamentul de social media, au răspuns destul de multe persoane și din agenții ca atare, departamentul de social media în general cam la ele se referă. Nu sunt diferențe semnificative față de 2012. Și ajungem la punctele culminante. Există o mică creștere chiar la nivel salariul mediu de în jur de 20 de euro, dar din nou este pe medie. Cu o ușoară creștere în zona salariilor între 1000 și 4000 de euro și o să vedeți că e corelată cu nivelul de experiență. Astea sunt estimările făcute pe baza răspunsurilor, estimările de salarii medii. Social Media Specialist 844, Manager, Specialist 600, Online Manager 775. Aici e bucata interesantă. Dacă vă uitați un pic la procente. Și aici este cea la care vreau să vă, asupra căreia vreau să vă atrag atenția. Că vorbeam și comentam cu Ruxa chiar anul trecut apropo de procentul de voluntari. Procentul de voluntari pare în continuare să fie destul de mare, de activitate voluntară, însă în zona de experiență 0,6 luni, ceea ce e ok, și este în foarte mare scădere în zona de experiență de peste 2 ani, care iară zic că este un element important și natural cumva într-o evoluție, într-o maturizare a pieței. Depinde foarte mult la ce tipuri de voluntariat te referi. Mă gândeam mai devreme apropo de povestea cu Mia's Children. Sincer, acolo sunt activități de voluntariat pe care ai putea să le faci cu mare drag, chiar în zona de social media. De bună voie și nestrii de nimeni. Bun. Iată aici diferența apropo de numărul de ani de vechime. E clar că pentru persoanele cu o vechime deja de mai mare de 2 ani în social media, nivelul salarial crește. Am încercat să fac o comparație cu piața din UK, am zis că n-ar fi bine să ne deprimăm, așa că nu o să vă dau acea cifră. Am fost curioasă și nu mai sunt. Am vrut în acest an să avem câteva informații și de la companii. Nu avem un număr foarte mare de companii, au fost 8 răspunsuri oficiale, respectiv chestionare completate, am mai primit câteva feedback-uri informale. Pardon, și aici nu apare tabelul, dintr-un motiv care mi este neclar. O să vă satisfac curiozitatea când va apărea online, nu știu de ce nu apare tabelul pe prezentare. Pe scurt, concluzia este oarecum similară cu salariile pe care le-am menționat puțin mai devreme și din partea candidaților. Deci prima bucată au fost informații legate de salarii venite de la oamenii care lucrează în social media și câteva companii care ne-au confirmat care sunt nivelurile la ei. Da, nu merge. Și aici sunt câteva date demografice, apropo de cum a fost făcut studiu, în principal online, cantitativ, exclusiv, 147 de persoane, peste 90% din ei lucrează în companii comerciale, deci doar 10% provin din ONG-uri. Și experiența, majoritatea celor care au derulat sau au răspuns la chestionar, o experiență de peste 2 ani în zona de social media. Deci gradul de relevanță zic eu că e destul de bun, apropo de cine a completat chestionarul. O mare parte din ei provin din organizații cu mai puțin de 50 de angajați. Nu știu dacă am făcut lumină sau am făcut mai mult întuneric, dar revin la concluziile de la care pornisem. Singura mea concluzie este că experiența contează, suntem pe calea cea bună, but it takes long to tango, pentru că mai e ceva cale de bătut până când vom avea probabil niște creșteri semnificative și un număr mai mare de specialiști care să fie în piața asta. Dacă sunt întrebări? Dacă sunt întrebări, repede.
Mulțumim frumos, Modelina, pentru vești și bune și mai puțin bune. Dacă sunt întrebări, o să vă rog repede pauza voastră și nu știu cât o să se amâne următorul panel. Așa că mâna sus, sus și repede sau întrebați pe Modelina separat. Putem să vorbim și în pauză, dacă e cazul. Ok, vă mulțumim frumos și speakerilor și vouă.